Și termină fiecare voște din depărtare. Noaptea se șterne peste un drum pustiu, ceața se lipește de pământ, iar luna tremură printre copaci. O femeie merge singură, pașii ei sunt singuri, sunete în întuneric. Inima îi bate nebunește și tremură la fiecare foșnet. Din depărtare un răscut bătrân se strecoară printre copaci, un șuier slab de vânt care seamănă cu șoaptele pierduților. Femeia se oprește și privește în jur, nimic nu se mișcă, dar ochii ei simt că cineva o urmărește. Și atunci îl vede, o siluetă mică și strănie, o bătrână cu părul vâlvoi și pielea crăpată de vreme. Ochii ei albaștri pulsează în noapte ca două felinare care ard fără foc. Femeia îmbrață răsuflarea, îi îngheață în piept, pașii nu mai există, pământul pare să o țină în loc. Baba Conță înaintează încet, fiecare pas scoțând un sunet ciudat, iar vocea ei șoptește ca o rugăciune inversă. Nu ești singură, te aștept de mult. Umbra ei se conturează între